Nu? Da. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Nu știu ce să facem. Ce să ne jucăm. Minecraft. Da? Vrem o lume pe survival, ne facem în casă. Și ne jucăm. Mă joc. Nu vreau să fac eu că n-am vocație asta. Deci. Poc. Ok. Îl facem de 10 minute de... Mamă, ce l-am. Sper să mă aud bine. Deci, acum chiar sper să mă aud bine. Că vorbesc mai tare. Deci primul video a fost cam praf. Aoleu. Ne facem și primește încă o mesaj. Deci ala aia. Mare. Ce te întins, mă? Ce som? Nu se restricție asta. Cum se numește? Păi. Nu mai știu cum. Nu mai știu. Da, să nu mai cumva. Să nu mai am probleme. Să se audă. Că vorbesc mai tare, măcar. Mai tare. Cred că mâine facem videouri cu GTA 5. Să facem azi, nu sau... Ăsta facem de 5 minute și cu GTA 10. Program. Dar cât facem noi casa? Dacă revenim cu partea nouă. Ăsta facem de 5 minute, celălalt de 5 minute. Nu, hai de 10. Celălalt tot de 10. Faci și nu o casă acolo. N-am. Ce zac. 4. Avem ce se poate construi. Ia. Dacă ne facem o casă de e da bună idee. Și cu lemn facem decorațiunile. Nu? Da. Gata, mi-am adus aminte cum se cheamă, pentru că am văzut în partea. Chestia asta. Am uitat cum. Să mobilizăm, se numește. Din partea dreaptă jos. Așa cum am văzut că se numește. Am știut și maker, nu? Chestia asta. Mama. Deci trebuie să ne facem un crafting. Acum. Ups. Un crafting. Niște bete. Normal. Și fac o lopată. Iată. Și din sapă. Mamă. Unde mă stăc? Și ești mică Minecraft-ul ăsta și... Adică... Nu puteam să mă joc Minecraft. Păgăduiesc dacă nu aveam mobizen.
Era... Cum filmam eu? Vreau să vă la opțiuni, da? Nu. Trebuie mobilizăm, nu știu. Și bună aplicația. Nu ajungem să terminăm? Da. Hai să zbor. De 3 facem, nu? Da. 6 pe 3. 6 ori 3. Nu, 6. Pentru că așa sunt mai. Dau eu. De aici nu ce să nu. Ei. Ups. 3. Așa. 1, 2, 3. Asta este. Poc. N-am zis. 2. Am pus eu. Poc. Lasă acolo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Ups. 2, 3. Și până la capăt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3. Gata? Este cum fac la răperișul, cu lemn, normal. Cred că am lăsat prima. Aici. Casa. O să... Unde? Aici. O să mai lungim. Mamă. Și am eu un perete. Chestiile astea. Bă, dar ce? Nu prea răstie singur, bă. Am lopat. Care o să ducă. Da. Pacota. Deci la prima. Așa. Deci, facem, în primul rând, un chest. Nu? Unde ăsta? Așa. Un chest. Băgăm toate chestiile. Toate chestiile. Ele. Pur și simplu 2 minute, nu? Încheiem și noi video aici. Adică, nu încheiem. Încheiem și noi video aici. Și... nu facem partea a doua, nu? Nu mai facem partea a doua, de încheiem tot video. Mai ne jucăm. Pa!